În primul rând vreau să-i mulțumesc lui Beyoncé, fără de care nu puteam realiza acest videoclip, și vreau să-i mai mulțumesc încă o dată, pentru că fără ea nu puteam să ajung să sărbătoresc această aniversare de 2 ani în cariera mea de YouTuber. Mulțumesc frumos, Beyoncé, și te rog frumos, nu mă omoră. Salutare, fan, că am zis de traumă și dacă sunteți noi, ce bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai rebeli criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Asta este perioada în care fac 2 ani de YouTube și cadoul meu de la mine pentru voi și pentru că este Halloween este acest videoclip pe care nu voiam să-l fac, dar m-ați bântuit și suntem aici. Ce pot să fac? Înainte să încep să vă spun toate teoriile conspirației, Illuminati, P. Diddy și tot ceea ce a făcut ca să ajungă să fie arestat, poftă bună dacă ești subscriber. Dar dacă nu ești, nu primești un poftă bună din partea mea. Cum a ajuns faimosul P. Diddy, sau după numele lui adevărat, Sean Combs, un mare cântăreț, actor, om de afaceri în valoare de miliarde de dolari, care avea diferite conace, iahturi, petreceri extravagante, să își schimbe conacul în valoare de $50.000 cu o celulă de pușcărie. Vă zic de pe acum, vorbim despre el și vorbim despre toate teoriile vedetelor implicate în acest caz. Este Diddy responsabil pentru moartea lui Tupac și Michael Jackson? Și oare de ce Beyoncé, Jay-Z, Eminem, Rihanna, Justin Bieber, Prințul Harry, Kevin Hart, Kim Porter, Usher și The Kardashians sunt implicate în tot acest scandal? Scandal care implică atât de multe lucruri grafice încât mă rog la toate divinitățile care există pe această planetă să pot posta acest videoclip. Despre succesul lui nu vreau să vă zic prea multe, decât că în 93 și-a deschis propria casă de discuri care se numește Bad Boys Entertainment, unde a semnat mari artiști și a vândut peste 500 de milioane de hituri și a și câștigat 3 Grammy Awards. Și atât. Trecem la dările în judecată. În primul rând, toate problemele lui cu legea au început cam prin anii 99. Diddy avea un temperament extrem de violent, să spunem așa, și de fiecare dată când aveau probleme cu cineva, o rezolva cu pumnii și după cu plătitul oamenilor ca să nu îl dea în judecată, ca să nu ajungă să sune poliția sau videoclipurile de la toate lucrurile astea pe care le făcea să nu ajungă în public. Pentru că omul meu era clar că avea milioane de dolari. Vă trec prin câteva dintre ele, dacă ar fi să vi le zic pe toate, ar trebui să am, nu știu, o tablă de școală și tot nu mi-ar ajunge să vă zic tot ceea ce a făcut. În 99, Diddy a atacat un manager de la o altă casă de discuri, a fost găsit cu o armă neautorizată și el a și încercat să mituiască un șofer să ia vina asupra lui, asta cât era împreună cu Jennifer Lopez. Și după acest incident s-a despărțit de Jennifer Lopez. În 2003 avea un brand de haine unde a fost acuzat de conduită necorespunzătoare la locul de muncă, ore multe, bani puțini, violență asupra oamenilor care lucrau acolo, oamenii mei nici măcar nu aveau voie să meargă la baie și foarte mult verbal, bineînțeles. A mai atacat un bărbat în 2005 și i-a dat cu o sticlă în cap cât era la un club. Prin 2007 a mai atacat un alt bărbat. În 2015 a atacat un antrenor de fotbal cât era la un meci și i-a dat în cap cu o gironieră. Se numesc dumbbells sau halteră, cred că se mai numește. Iar în 2020 ar fi fost cam prima dată când public ar fi fost acuzat de un abuz intim, dar toate aceste acuzații pe care le-am adus eu aici, toate au fost date la o parte, toate au fost văzute ca fiind niște minciuni din partea oamenilor și Diddy spunea de fiecare dată că oamenii ăștia doar caută să fie plătiți, pentru că el de fiecare dată făcea ca aceste probleme să plece plătind oamenii. Și el spunea că oamenii, văzând că el încerca să scape de umilință în public, plătea bani deși era nevinovat și oamenii pur și simplu căutau să-l învinovățească cu lucruri pe care el nu le-a făcut niciodată. Da, sigur, nu te crede nimeni atunci când ești un om atât de influent. Și omul ăsta, ca să înțelegeți, era cântăreț, era actor, avea o casă de discuri, avea foarte mulți oameni semnați acolo și toate vedetele care ajungeau să fie semnate la casa de discuri veneau batjocorite de el și o să ajungem mai acuși la toate acuzațiile și cum a ajuns el în ziua de astăzi să fie într-o celulă dintr-o închisoare și nici măcar să nu aibă voie să fie eliberat pe cauțiune, dar omul ăsta era un monstru. De unde a început roller coaster-ul care ne-a adus pe noi să fim aici, să ne uităm unii la alții? Bine, eu mă uit la cameră și voi vă uitați la mine. Ajungem în 2023 când Cassie Ventura, o cântăreață de muzică R&B, l-a dat în judecată pe Diddy. Cine e Cassie? Ei bine, ei s-au întâlnit în 2006 când ea avea 19 ani și Diddy avea 36. El a semnat-o la Bad Boy Entertainment și efectiv a semnat un contract de 10 albume. Și dacă nu știi ce înseamnă asta, e practic fata asta și a semnat toată viața ca să stea la această casă de discuri. Din 2006 până în 2018 ei au fost în această relație amoroasă și pe parcursul acestei relații Diddy a controlat-o total și pe lângă treaba asta, bineînțeles că era foarte violent cu ea. El îi plătea absolut tot, îi plătea mașina, îi plătea apartamentul,
apartamentul avea acces la toate fișele ei medicale și o controla 24/7, ea nu avea voie să facă absolut nimic fără el. Au stat 11 ani în această relație și au fost 11 ani de tortură pentru Cassie, pentru că ea a declarat, și ăsta este motivul pentru care l-a dat în judecată, că de multe ori atunci când el încerca să semneze alți oameni la această casă de discuri, obliga pe săraca femeie să întrețină relații intime cu toate aceste persoane. Și chiar dacă nu încerca să semneze pe cineva la casa de discuri, tot o obliga să facă parte la aceste petreceri, faimoase petreceri care se numeau freak-offs. Și în aceste petreceri, ca să înțelegeți, o punea pe săraca femeie să întrețină aceste relații, cât el filma absolut tot, păstra aceste filmări ca să satisfacă după cu ele și după ce filma, bineînțeles că începea și el să se bage în aceste relații și erau cele mai teribile interacțiuni intime la care vă puteți imagina că o persoană nu vrea să facă parte. Bineînțeles că ea de multe ori refuza, dar nu avea absolut deloc de ales, pentru că Diddy o obliga să consume aceste substanțe ilegale și dacă totuși ajungea să refuze și în felul ăsta, bineînțeles că o bătea, o lua de păr, o tărăia pe jos efectiv. După această dare în judecată, bineînțeles că Diddy a negat absolut tot, dar în mai 2024 iese la iveală această filmare de la camerele de supraveghere dintr-un hotel din 2016. Adică ne ducem 8 ani în urmă. În 2016, P. Diddy al nostru era împreună cu Cassie la un hotel și la acest hotel, în această cameră aparent, se întâmpla una din petrecerile faimoase ale lui Diddy. Și Cassie ar fi fost obligată să facă parte la ele, moment în care a ieșit pe ușă, a început să fugă, iar Diddy a fugit după ea și se vede clar în acest videoclip, nu pot să vi-l arăt, îmi pare sincer rău, vă las un link în descriere, dar vă pun poze aici ca să înțelegeți, a început să o bată cu picioarele și până nu a intervenit altcineva, nu s-a oprit și efectiv omul meu era în prosop și atât, avea un prosop legat de brău și chiar se încerca să fugă. De ce acest videoclip a ajuns la ochii noștri abia în 2024? E bine, pentru că în 2016, când lucrul ăsta s-a întâmplat, Diddy a încercat să plătească $50.000 oamenilor de la hotel ca să nu publice acest videoclip, ca să nu dea acest videoclip nimănui și inițial, aparent, oamenii de la hotel nu au acceptat să ascundă videoclipul, dar a doua zi a dispărut. Și acum, în 2024, de când a început investigația, vezi, vai doamne, a reapărut. Și acum, din 2023, de când Cassie a avut curajul, marele curaj, să iasă în față, să-l dea în judecată, ca să poată să-și facă dreptate, alte 120 de procese au fost deschise pentru Diddy. 102, nu cred că înțelegeți, 120 de procese. Cred că au fost în jur de 80 și ceva de oameni care au ieșit în față și l-au dat în judecată pe acest om. Și vă întrebați, băi, oare de ce acum? De ce în 2024? De ce după atâta timp? Pentru că toate aceste acuzații vin de prin anii 1998 încoace. De 26 de ani încoace, toate aceste acuzații s-au strâns. Și vă întrebați, oare atâția zeci de oameni au avut curajul să iasă în față abia atunci când a ieșit Cassie în față? Ei bine, nu. Și lucrul ăsta, m-am uitat la foarte multe videoclipuri și nu foarte multă lume a spus lucrul ăsta și motivul pentru care atâția oameni au ieșit în față în 2024, dar în 2022 s-a implementat o nouă lege. Trebuie să vă citesc. Se numește Legea Supraviețuitorilor Adulți din New York, unde oferă supraviețuitorilor, da, supraviețuitorilor, vă dați voi seama la ce mă refer, oportunitatea de a depune acțiune în instanță, chiar și pentru incidente care s-au întâmplat cu mult timp în urmă. Adică până acum, dacă tu ai trecut printr-un lucru atât de teribil, prin 2005, și vrei să vii în 2024 și să spui, băi, până acum n-am avut curaj, sau până acum am fost mituit, până acum s-au întâmplat atât de multe lucruri și n-am putut să vin în față până în 2024, dacă tu veneai să spui lucrul ăsta și legea nu era implementată, atunci nu prea puteai să faci nimic, pentru că îi împiedica termenii de prescripție. Se prescria ilegalitatea. Asta este expresia prescrie? Da, cred că da. Mi-ați mai zis voi odată. Deci da, deși Cassie le-a dat un pic de curaj, această lege a ajutat foarte, foarte mult și cam asta a fost prima piesă de domino care a deschis efectiv un rabbit hole pe tot internetul, atât de multe lucruri care au sens din aceste conspirații. Și eu o să vă trec prin toate. Dar până ajungem acolo, haideți să vă spun puțin despre petrecerile lui Diddy. După ce Cassie l-a dat în judecată în 2023, în noiembrie 2023, la câteva luni după lucrul ăsta, următorul om care a venit să-l dea în judecată pe Diddy este un producător pe nume Rodney Jones. Și el a spus că Diddy l-a forțat să întrețină aceste interacțiuni intime cu niște femei ușoare, cât Diddy se uită și îl filmează. Și oamenii mei sunt ceva de genul, adică cum?
cum să te oblige Diddy să... Ok, hai că înțelegem cu Cassie, pentru că este o femeie... Nu știu, mi se pare că e foarte sexistă treaba asta. Cassie este o femeie și au fost într-o relație și era o relație toxică, violență domestică, știți voi toate lucrurile astea, dar să vii tu, un om foarte random, un bărbat mai ales, să-mi spui tu mie că Diddy te-a obligat? Asta este punctul în care autoritățile reușesc să obțină un mandat de perchiziție pentru toate cele 3 conace ale lui Diddy din Los Angeles, New York și Miami. Conace în valoare de peste 50 de milioane de dolari. Niște căsoaie. Pe lângă arme, amuniție, substanțe ilegale, ceva foarte basic la care s-a așteptat toată lumea să găsească, au descoperit faimoasele cele peste 1000 de sticle de ulei de bebeluș și lubrifianți, bineînțeles, iar peste 500 de jucării intime. 500 peste 1000 de sticle. Vreți să știți care a fost apărarea lui? Ce au spus avocații lui? Că cele 1000 de sticle au fost cumpărate de la Costco, pentru că, ce să vedeți, lângă viloaia lui, lângă conacul lui, are un Costco. Dacă nu știți, Costco este un fel de Metro, să spunem așa, un fel de Selgros, unde cumperi lucruri în cantități industriale. Și omul meu, ca să economisească bani, cea mai proastă spusă ever, omul meu, ca să economisească bani, a cumpărat atât de multe sticle de bebeluși pentru că, știm cu toții pentru ce le folosea și normal să ai interacțiuni intime ca adult. Adică cine spune că n-are el voie să aibă interacțiuni intime cu mai multe persoane? Și 1000 de sticle, chiar dacă este extrem de mult, va să economisească bani pentru că oricum avea el pe parcursul a 2-3 ani să folosească atât de multe de sticle de ulei de bebeluși. Vreți să știți ce a făcut Costco pentru că s-au simțit atât de jigniți despre aceste acuzații, mult spus, despre faptul că le-a cumpărat acele sticle de la Costco? Costco a recunoscut, a confirmat că ei nici măcar nu vând sticle cu ulei de bebeluș în cantități industriale. Nici măcar le vând. Nu știu ce au încercat avocații lui, au încercat ceva. Partea cea mai culminantă și cea mai tristă de altfel, petrecerile lui Diddy, care erau niște petreceri extravagante și toată lumea din perioada aia în care se petreceau aceste petreceri, da, de prin 1998 până în 2024, toate vedetele voiau să ajungă la aceste petreceri. Cel puțin de prin 2005-2010, toată lumea, toate vedetele visau, erai cineva dacă ajungeai la aceste petreceri. Și alte persoane care ajungeau să distreze la ele erau persoane care erau la început de drum, semnau contracte cu Diddy al nostru, da, cu casa lui de discuri și erau invitați la aceste petreceri. Acolo erau aduse femei ușoare de către Diddy care să îi satisfacă orice fantezie. Orice fantezie. Adică eu să vă dau așa un exemplu. Dacă el voia să te vadă pe tine, zicem, tu ai semnat acum un contract cu Diddy și el voia să te vadă pe tine, cum te dezbraci în fața lui, 5 camere pe tine ca să aibă toate videoclipurile, da, fiecare unghi în parte, să te dezbraci în pielea goală și să sară 12 femei pe tine îmbrăcate în unicorn și să îți atingă fiecare găurică de pe fiecare por de pe piele, el făcea ca lucrul ăsta să se întâmple. Cu voia ta sau fără voia ta. Nu voiai cumva? Nicio problemă. Te obligăm să încerci substanțe ilegale. Nu merge nici planul ăsta? Nicio problemă, avem planul B. Tu ești la început de drum și deja ai semnat contractul să fii la casa mea de discuri. Ei bine, dacă nu faci lucrul ăsta, atunci te șantajezi că nu vei mai ajunge absolut nimic în viața asta. Pentru că tu ești deja semnat la mine și chiar dacă nu ești semnat la mine, tu știi cine sunt eu? Tu știi cine e tata? Nu, glumesc. Tu știi cine sunt eu? Dacă nu vrei nici așa, te forțăm, tragem de tine, te legăm, te filmăm și după te șantajăm cu videoclipurile. A ținut petrecerea 5 zile, din nou vă mint, țineau petrecerile astea 2, 3, 4, 5 zile la rând, în care oamenii mei nu dormeau absolut deloc, pentru că erau supuși efectiv e o tortură. Mie mi se pare o tortură, pe lângă faptul că e extrem de multă violență, extrem de multe lucruri intime care se petrec acolo. Vă puteți da seama din numele petrecerii, se numeau freak-offs. Atât de mulți oameni implicați, atât de mulți oameni influenți implicați și dacă această petrecere ținea 5 zile și tu erai forțat, îți băgau pe gât aceste substanțe și tu ești obosit după ce ești obosit după 5 zile, nici măcar nu-ți mai aduce aminte nimic, nicio problemă. Avem perfuzii pregătite ca să îți revii. Cât de teribil. Eu știu că pe acest canal facem niște crime ne se întoarce stomacul pe dos, da? Este clar. Dar să te gândești că in 2024 avem astfel de oameni, nu. Deși tu ai trecut prin toate lucrurile astea, prin aceste torturi, 5 zile în care ai fost pus în toate pozițiile, filmat, șantajat, efectiv rupt în două, psihic, tu totuși vrei să ieși în față și să spui lucrurile astea? Nicio problemă. Știm unde locuiești, știi cum te cheamă, știu cine sunt copiii părinții tăi,
te tărăm de păr înapoi și mai treci o dată prin ceea ce ai trecut. Până să fie arestat în martie, în momentul în care au început aceste perchiziții în conacele lui, Diddy a început să sune din victime și își punea asociații să sune din victime ca să le facă să recunoască că au făcut totul consensual și încerca să le și dea bani și să le mituiască. Procesele au început să curgă. O fată de 16 ani, da, erau și sub 18, 16 ani, 17 ani, au recunoscut că au fost forțate să ia aceste substanțe ilegale. Erau persoane, fete care lucrau pentru el, era la un moment dat o angajată care lucra pe iahtul lui unde și acolo se țineau petreceri, bineînțeles, și această femeie a spus că a fost trecută prin aceste forme de tortură de către Diddy și fiul lui, efectiv fiul lui cel mare. Acum, el se află la această pușcărie care este cunoscută foarte mult pentru violență și corupție și eliberarea pe cauțiune a fost refuzată nu odată, ci de 2 ori și a fost și refuzată mutarea lui într-o altă închisoare care este puțin mai, nu știu, pentru oamenii așa mai importanți ca el. Deci el și-a schimbat conacul de 50 de milioane de dolari, toată această viață luxoasă, pentru o celulă și mă bucură extrem de tare. Acum, atât a fost despre procese, despre lucrurile de care el a fost acuzat și bineînțeles că sunt extrem de grave, dar faptul că este efectiv o poezie pentru mine. Avem Beyoncé, Jay-Z, Tupac, Eminem, Michael Jackson, Rihanna, Justin Bieber, Prințul Harry, repet, Prințul Harry, Kevin Hart, Kim Porter, care mi se rupe sufletul pentru ea, bineînțeles, Usher, The Kardashians, avem melodia She Knows de J. Cole, știți melodia aia? She Knows. She Knows. Da, efectiv, melodia care ești în 2013, by the way. Și tunelurile de sub casa lui Diddy care duceau către casa lui Michael Jackson și Villa Playboy. Țin să fac o mare paranteză că tot ceea ce urmează să vă zic eu acum sunt 99,9% conspirații, teorii și efectiv telefonul fără fir de pe internet. Dar pot să vă spun că eu cred foarte multe lucruri din aceste teorii, sunt foarte plauzibile și bineînțeles că sunt extrem de multe speculații. Atâta vă zic, dacă vreți să intrați în acest rabbit hole de pe internet, nu intrați pe Reddit, pe TikTok, nici atât de multe edituri cu AI și atât de multe lucruri false pe care le-am găsit, încât la un moment dat nici măcar nu mai știam ce este adevărat și ce nu este. Începem cu Beyoncé și Jay-Z. Nu este amuzant, e clar. Oamenii ăștia sunt sigură 100% că ei au ceva legat de aceste petreceri. Sunt sigură că sunt implicați și că ar trebui să fie amândoi arestați. Ok, trecem peste. Dar este atât de amuzant cum tot internetul îi mulțumește lui Beyoncé pentru tot ceea ce au făcut în viață. Adică acum, înainte să filmez, m-am dus până la baie și stăteam și mă uitam pe Instagram și la un moment dat am găsit o postare de la Blue Air care îi mulțumeau lui Beyoncé pentru ceva. Dacă nu știți cine este Beyoncé, am și uitat să vă zic, e imposibil să nu știți cine este Beyoncé. Dacă nu știți cine este Beyoncé, sunteți prea tineri să fiți aici. Duceți-vă de aici, vă rog frumos, mulțumesc. Beyoncé este o mare cântăreață, regina popului. Pop? Cântă? Nici măcar nu știu. Ce a cântat Beyoncé? Ce melodie cântă Beyoncé? Da, și melodia asta este cântată de ea și iubitul ei, cred că este soțul Jay-Z, care Jay-Z, ce să vedeți, cel mai bun prieten al lui Diddy. Cel mai bun prieten, toți cei 3 mergeau la aceste petreceri, se afișau în public foarte mult, erau prieteni foarte buni, aveau și relații profesionale, bineînțeles, pentru că toți 3 erau în această industrie muzicală. Și faza este că Diddy, deși el a scos câteva piese, toate piesele lui virale sunt, de fapt, cu alți artiști foarte mari. Deci Diddy nici măcar n-avea cine știe ce mare talent. El pur și simplu l-a dus capul. Deci da, despre Jay-Z cam atât avem, faptul că erau foarte buni prieteni și e cam imposibil ca el să nu știe ce se întâmpla la aceste petreceri, având în vedere cât de mulți oameni au fost implicați. Dar Beyoncé, care e efectiv în conspirația Illuminatiului, și de ce atât de multe vedete îi mulțumesc lui Beyoncé când câștigă, am zis Beyoncé până Beyoncé. Toate vedetele îi mulțumesc pentru faimă. Nicolae Guță îi mulțumește pentru faimă. E bine, pentru că dacă noi nu o ridicăm în slăvi pe această femeie, atunci vom ajunge să fim omorâți de Illuminati. Și hear me out, ok? E plauzibil. Nu de Illuminati, dar este foarte plauzibil. Să înțelegeți de unde a început toată această harababură. În 2000, când regina noastră a început să exceleze în această industrie a muzicii și se lanseze pentru prima dată, avea o competiție, bineînțeles, și această competiție era Aaliyah. Aaliyah a murit tragic la vârsta de 22 de ani, înainte să se lanseze foarte mult, înainte ca să devină mare pericol pentru Beyoncé. Aaliyah a murit într-o prăbușire de avion
avion. Și lucrul ăsta a fost un lucru perfect pentru Beyoncé, pentru că așa a putut ea să... Am văzut foarte multe videoclipuri în care ziceau oamenii că dacă Alia nu murea, Beyoncé nu era unde este în ziua de astăzi. Și vreți să mai auziți o bărfă? V-am zis? Faceți-vă o cafeluță, vă rog frumos, faceți-vă aici e bărfă. Aici sunt conspirații, dar e și bărfă în același timp. Înainte ca Jay-Z să fie împreună cu Beyoncé, vreți să știți cine a fost iubita lui? Alia. Da. Și după ce Alia a sfârșit tragic, bineînțeles că Jay-Z s-a pus împreună cu Beyoncé. Tocmai am zis chestia asta, nu? Da. Și dacă m-am mai spus, Beyoncé nu era aici dacă Alia nu murea, pentru că cel mai probabil Alia ajungea mult mai faimoasă decât ea. Și practic teoria este că ea este pusă pe primul loc în momentul în care este o competiție și dacă competiția este prea mare, acea competiție va sfârși tragic. Și în spatele acestor asasini stau Diddy și Jay-Z. Motiv pentru care alte 4 morți misterioase din această industrie, cum ar fi și moartea lui Michael Jackson și Tupac, sunt legate de cei 3 mușchetari. Muschetari? E muschetar sau mușchetari? Muschetarii. Și pentru că lucrul ăsta este foarte cunoscut în industria muzicală, că ei nu pot fi mai presus decât Beyoncé sau, nu știu, cumva să nu o ridice în slăvi, foarte multe vedete precum Lady Gaga, Britney Spears, Adele, de fiecare dată când câștigau ceva premiu, Grammy Awards, MVA, cred că se numesc, trebuiau să-i mulțumească lui Beyoncé. Nu știu dacă știți, în 2009 Taylor Swift a câștigat premiul pentru cel mai bun videoclip, iar Kanye era cel care prezenta și a întrerupt-o pe Taylor ca să spună cum Taylor, da, videoclipul tău a fost foarte fain, ha, dar Beyoncé a avut cel mai fain videoclip. A chance to win a VMA award. Yo, Taylor, I'm really happy for you. I'm gonna let you finish. But Beyoncé had one of the best videos of all time. One of the best videos of all time. Și toată lumea era, bineînțeles, presată și foarte supărată pe Kanye, pentru că cum poate el să ia momentul de glorie a lui Taylor Swift, dar acum, în 2024, oamenii spun că, de fapt, Kanye a salvat-o pe Taylor. Pentru că dacă nu îi mulțumea lui Beyoncé, atunci ea avea să fie omorâtă. Știu că râd și știu că lucrurile astea sunt foarte posibile. Este o teorie extrem de plauzibilă. Bine, și pe lângă lucrul ăsta mai era o altă cântăreață, numele era Left Eye, cred că ăla era numele ei de scenă, care la fel a murit într-un mod misterios. Și vreți să știți care este cea mai mare confuzie a oamenilor? Pentru că Alia, Left Eye și Michael Jackson, toți 3 au murit în data de 25 a lunii, bine, luni diferite, dar ziua 25. Și aparent pe 25 vine Illuminati și aia este cam singura zi în care Illuminati, sau bine, cei care sunt în spatele acestor ațe, este o poză care efectiv m-a rupt, ațe trase de cei de la putere ca oamenii care sunt o foarte mare competiție să fie omorâți. Și da, Michael Jackson, bineînțeles că era și el o competiție în momentele alea și el a spus, înainte să moară, a spus de foarte multe ori cum este urmărit și Michael Jackson este o total altă mâncare de pește. Eu aș putea să fac un videoclip întreg despre el. Cred că o să fac într-o zi cu soare, nu acum, vă rog foarte mult, dar o să ne întoarcem la el când ajungem la tunelurile de sub conacul lui Diddy. Și da, v-am spus de Alia, Left Eye și Michael Jackson pentru că sunt sigură că ați auzit foarte mult recent melodia lui J. Cole și Nose, care inițial această melodie a fost făcută ca să arate cum un bărbat înșală o femeie și femeia asta știe, dar este efectiv postată pe toate TikTok-urile și este o melodie foarte sumbră, pentru mă sperie melodia asta și pare ca și cum vorbește despre o crimă, efectiv o crimă, iar în versurile de la această melodie, o să vă pun aici segmentul. Și să vi-l și traduc: odihnească-se în pace Alia, odihnească-se în pace Left Eye, Michael Jackson ne vom vedea după ce mor. Pe lângă treaba asta, foarte multe alte versuri au o legătură cu melodiile lui Beyoncé și a și fost lansată în 2013, deci nu putem să spunem că a fost lansată acum și vedeți, vai Doamne, după toate conspirațiile astea, omul meu a început să scrie. Nu, efectiv 2013 și nimeni nu a stat să se gândească 100% despre ce anume se vorbește în ele până anul ăsta, când Diddy a fost arestat pentru toate lucrurile astea și Beyoncé face parte din Illuminati. Și un alt lucru care m-a șocat că oamenii mei au făcut această legătură este numele melodiei, care se numește She Knows. Și practic au luat cuvântul she, adică Shin, și l-au transformat în Sean, care Sean este numele și lui Diddy și lui Jay-Z, iar Knows este o parte din numele de familia lui Beyoncé, care este Knowles. A avut sens ce am zis, dar da, asta a demonstrat că această melodie era vorba despre cei 3 muschetari. Nu știu cum
cum am ajuns eu la cei 3 muschetari. Și că tot vorbim despre persoane care au încercat să dezvăluie tot ceea ce se petrece cu tot acest trio, cei 3 muschetari, da, Diddy, Beyoncé, Jay-Z. Ajungem și la Tupac și Eminem, care nu au stat să se ferească absolut deloc despre ceea ce se întâmplă și cum a ajuns Diddy, bine, în teorie, v-am zis, toate lucrurile astea sunt în teorie, să fie responsabil pentru moartea lui Tupac. În primul rând, Tupac împreună cu Eminem erau rivali cu Diddy, bine mai exact cu casa lui de discuri, pentru că erau două case de discuri diferite, făceau parte din două case de discuri diferite, una din coasta de est și una din coasta de vest și practic erau rivali și au început să facă disuri unul către celălalt, dar Tupac a început să zică puțin cam părea mult adevăr și el a început să fie rival și cu The Notorious B.I.G. și efectiv au început să facă disuri unul despre celălalt, pentru că B.I.G. era la casa de discuri a lui Diddy. Și după ce aceste disuri au fost făcute foarte publice și vedeți voi, toată lumea știa de acest mare scandal, Tupac, B.I.G., începe și Eminem și Diddy încerca să facă și să vorbească despre tot felul de chestii. Tupac este la 6 luni după ce Tupac este B.I.G. este până în ziua de astăzi, 2024, aceste crime nu au fost rezolvate. Nu au fost rezolvate. Vreți să știți de câte ori a fost Diddy menționat în investigația uciderii lui Tupac? De 77 de ori. De 77 de ori a apărut numele lui Diddy în această investigație. Nu, eu sunt sigură 100% că Diddy are ceva legătură cu moartea lui, ok? Îmi pare sincer, după toate videoclipurile la care m-am uitat, după toate aceste pagini, informații, investigații peste investigații și atât de mulți oameni care știu cine l-a omorât pe lângă treaba asta, ok? Îl avem pe Eminem, care, by the way, artistul meu preferat ever, îl iubesc din suflet. Eminem a spus de mai multe ori în diferite melodii cum Diddy este responsabil pentru moartea lui Tupac și pe lângă treaba asta, versurile într-o melodie de-a lui în care spunea că, de fapt, Diddy este un... Nu știu dacă pot să vă explic treaba asta. El este un rapper și dacă scoatem un P din acest cuvânt, este un alt cuvânt care înseamnă agresor și ăla ar fi Diddy și e efectiv un joc de cuvinte, e foarte, foarte interesant și mi se pare foarte interesant cum abia în 2024 oamenii au început să facă 2+2 și să realizeze de fapt ce se zice în melodiile astea. Și da, e clar că oamenii mei aveau un beef cu Diddy și făceau disuri și tot felul de chestii, dar în același timp, ceea ce a spus Eminem în melodiile lui e cam exact ceea ce se petrece în viața reală, adică ceea ce este confirmat în 2024. Rihanna, ajungem la Rihanna, v-ați dat seama, vă iau părând pentru că nu pot să vi dau pe toți deodată, ok? Se leagă toți între ei într-un fel sau altul. Rihanna, aparent, la vârsta de 16 ani, a fost forțată de Jay-Z să se mute din Bahamas în America, Statele Unite ale Americii în New York, ca să semneze un contract cu el. Și din spusele ei, de fapt și drept, a fost un interviu în care ea a spus că a fost forțată să vină la această cameră de hotel ca să aibă o audiție care a ținut până la 3 dimineața și a zburat din Bahamas până în New York fără alt adult, fără o altă supraveghere din partea unui adult. Adică părinții au fost total de acord ca să vină să se întâlnească cu Jay-Z. Iar în acest interviu ea a spus că Jay-Z a spus că are două modalități prin care poate să iasă din acea cameră. Ori semnând un contract cu el, ori pe geam. Și erau și la etajul 29. Și țin să vă spun că în acest interviu ea părea, nu știu, foarte amuzată de situație. Haha, da, știu, uitați, acum sunt vedetă. Da, ok, mi-e să în glumă. Dar dacă stai să o calculezi așa, să iei o fată de 16 ani dintr-o altă țară, fără un părinte, fără un avocat care să poată să citească acest contract, să explice tot ce se întâmplă acolo, pentru că la vârsta de 16 ani, eu nu cred că e legal ca la 16 ani să poți să semnezi un contract așa, fără să ai acordul unui părinte și să stea pe la 3 dimineața și după aia să zică, da, ori ești pe ușă cu contractul semnat, ori pe geam de la etajul 29. There are two ways to leave here, either through the door with the deal signed or through this window, and we're on the 29th floor. Paper, I'm signing. Yeah. Și aparent tatăl ei a fost plătit $500,000 ca să fie de acord cu această schimbare de viață, să zboare într-o țară în alta mi se pare teribil. Mi se pare neglijență. Nu pot o iubesc pe Rihanna din tot sufletul, dar aparent a fost la toate aceste petreceri în care se întâmplau toate aceste tragedii și nu am putut să confirm, nu cred că poate nimeni să confirme decât ea, dacă a fost o victimă sau chiar a luat parte la aceste petreceri de bunăvoie și nesilită de nimeni. Dar uitându-mă la modalitatea prin care ea a fost recrutată de Jay-Z, care, bineînțeles, cel mai bun prieten al lui Diddy, nu pot să zic că eu cred că este vinovată în vreun fel dacă a luat parte la ceea ce s-a întâmplat în petrecerile psihopatului despre care vorbim astăzi. Justin Bieber.
Nu vreau să vă zic, nu vreau, efectiv. El încă nu a ieșit în față să spună absolut nimic despre toate aceste teorii, despre toate aceste lucruri despre care se vorbesc, care sunt niște lucruri atât de credibile, încât toată lumea, trebuie să vă zic, Mia este cea mai mare fană a lui Justin Bieber. Mi-a umplut capul în ultimele săptămâni despre toate lucrurile astea, încât nu mai pot. O să vă trec în mare parte prin ce s-a întâmplat, dar practic când el avea 15 ani, s-a întâlnit cu Didi și a fost un interviu care se numea 48 de ore, n-am stat să caut, cred că ori au stat 48 de ore împreună, dar practic Didi îi spunea că atunci când faci 16 ani îți dau acest Lamborghini și când faci 18 ani îți dau acest conac și vezi, vai Doamne, te iau sub aripa mea, și el încerca într-un fel sau altul, nu știu, să îl facă să semneze cu el, dar aparent au început să se întâlnească foarte, foarte des și Justin Bieber a și fost la petrecerile lui, dar după nu au mai prea vorbit. Și este un interviu cu cei doi care se întâlnesc în public și Didi îl întreabă, hei, știi, de tine n-ai mai vorbit cu mine, n-am mai vorbit, n-am mai ieșit, nu ne-am mai văzut, iar Justin Bieber se vede clar că este destul de anxios, să spunem așa, și a spus, da, îți dau numărul dacă vrei, dar efectiv mi se pare o interacțiune foarte, foarte shady. You ain't been calling me and hanging out the way we used to hang out. Well, I mean, you try to get in contact with me, through all my, partners and whatnot. But you never really got my number, so. Right. Okay. My number? Yeah. I'm gonna tell you my number. Yeah. Acum în 2024, că știm tot ceea ce se vorbește despre Didi și faptul că el lua toți acești băieți, toate aceste fete, toate aceste victime și efectiv îi șantaja în ultimul fel și îi filma, și o să vă mai zic acum și despre ce informații s-au mai și aflat de la fosta lui iubită, care a murit într-un mod misterios. Oamenii sunt de părere 100% că Justin a trecut prin foarte multe traume sub influența acestui om și la un moment dat a fost și un videoclip în care era clar că el era la una dintre petreceri și se vedea că el era sub influența a ceva, ori a alcoolului, ori a substanțelor ilegale. Și da, deși toate astea sunt niște speculații, e clar 100% că el a fost la petrecerile lui Didi și după a încetat. Și știm cu toții, dacă urmăriți Justin Bieber, la un moment dat el a trecut printr-o perioadă foarte, foarte grea din viață când a scos și melodia Lonely și efectiv e clar că el a trecut prin niște lucruri pe care nu putea să le vorbească cu absolut nimeni și toată lumea speculează că era vorba despre petrecerile lui Didi. Și ca să vedeți, în perioada aia când avea el 16-17 ani, îi sare în ajutor Usher. Usher este un alt cântăreț, bineînțeles, și Usher era de fapt mâna dreaptă a lui Didi, care nu se știe dacă a fost victimă sau nu. Am găsit mai multe teorii, am găsit mai multe informații. La un moment dat se spunea că Usher era mâna dreaptă a lui Didi și el de fapt ar trebui să fie la fel arestat pentru că era implicat 100% în aceste torturi, dar în același timp Usher a fost luat sub aripa lui Didi când încă avea sub 18 ani și Usher la rândul lui a trecut prin aceste petreceri. O mică paranteză la care sunt nevoită să o menționez este că a ieșit recent o versiune a lui Justin Bieber în care cânta despre cum a fost la petrecerile lui Didi și și-a vândut sufletul ca să, în fine, să treacă prin niște lucruri teribile. În asta să o ascult foarte mult pentru că este o făcătură făcută de AI, bineînțeles. Oamenii au început să posteze atât de multe chestii. E teribil ce se întâmplă pentru că, v-am mai zis, omul meu, tocmai ce soția lui a dat naștere primului lor copil și el trebuie să treacă prin... Dacă toate lucrurile astea sunt adevărate și toate ies la suprafață în punctul ăsta, nu pot să-mi imaginez ce e în sufletul lui. Dar ce e clar e că nu a ieșit în public încă să zică absolut nimic, nu știm nimic de la el, doar el poate să confirme și vom vedea toate lucrurile astea când procesul va avea să înceapă cu Didi. Prințul Harry, că l-am menționat și pe el, simțeam nevoia, ok? Simțeam nevoia. Prințul Harry era un prieten vechi de-a lui Didi când prințul Harry a ținut un concert în stadionul Wembley din UK și l-a invitat pe Didi la acest concert să cânte și efectiv de atunci sunt prieteni, iar prințul Harry a fost la petrecerile lui Didi. Sunt foarte mulți oameni, foarte multe vedete care au fost la aceste petreceri și trebuie să înțelegeți că foarte multe dintre ele păreau efectiv niște petreceri extravagante, luxoase, da, era băutură, dar nu se înțelegea că se petrece nimic ilegal acolo. Adică dacă se înțelegea că se întâmplă ceva intim acolo, era totul consensual. Nimeni nu s-a gândit că, băi, da, omul ăsta obligă oameni să facă lucruri pe care nu vor să le facă. Și foarte mult dintre ele, la un moment dat, Kevin Hart, că ajungem și la Kevin Hart acum, la un moment dat, Kevin Hart a stat și a prezentat public pe social media una dintre petreceri și la un moment dat o controversă foarte mare. Kevin Hart era în baie, aparent se luase curentul și stăteau cu niște lumânări aprinse și se descurcau ei cu lumânările alea și în spate erau niște domnișoare îmbrăcate în costume de baie și spunea că da, măi, am băut și da, totul este foarte sexy și ha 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 și la un moment dat părul
uneia dintre ele ia foc din cauza unei lumânări și Kevin începe să râdă. Bine, dacă stai să o iei așa și nu te gândești că, băi, în spatele acestui videoclip, de fapt, femeile astea sunt obligate să facă niște lucruri sau alți oameni sunt obligate să facă lucruri cu femeile astea, nu te gândești nimic wow, adică da, ok, a râs că i-a luat foc părul, dar dacă stai să te uiți, femeia n-a pățit nimic și era relativ amuzant. Bine, nu cred că era amuzant pentru ea, dar situația în sine pentru ei era amuzantă și nu pot să-i învinovățesc pentru lucrul ăsta, gen că au râs. Nu știu dacă are sens ceea ce am zis, dar The Kardashians, nu le suport. Buni prieteni cu Diddy. Toți sunt buni prieteni cu Diddy, mai ales Kim Kardashian, Khloe Kardashian, și înainte ca conacele lui Diddy să fie percheziționate și să fie confiscate atât de multe lucruri, Kim Kardashian i-ar fi dat unfollow lui Diddy pe Instagram. De ce? Nu știm, pentru că erau foarte buni prieteni și bineînțeles că și ea împreună cu surorile ei au fost la petrecerile lui Diddy. Iar un alt videoclip pe care nu-l cred. Khloe Kardashian aparent ar trebui să fie și ea arestată pentru că a luat parte la 23 din cele 120 de acuzații la adresa lui Diddy. Khloe, very, very naughty girl. Și aparent toată familia Kardashian, tot businessul pe care îl au ei, îl ajutau pe Diddy să spele bani. Bani pe care îi făcea ilegal prin vinderea filmulețelor pe care le făcea cu toate aceste victime. Kim Porter. Am lăsat-o pe sfârșit. Dacă nu cunoașteți numele, nu este nicio problemă, nici eu nu-l cunoșteam, dar ea este fosta iubită a lui Diddy, care a murit într-un mod extrem, extrem de bizar, să spunem așa. Au fost împreună în jur de 10 ani de zile. Au fost împreună on and off, adică se despărțeau, era o relație destul de toxică și vă explic mai acum de ce. Dar ei au ajuns să aibă un băiat și 2 fete gemene împreună, iar Kima noastră a murit la vârsta de 47 de ani de pneumonie după ce aparent asistenta ei nu i-a dat medicamentele care trebuiau. Și ideea care era că se speculează că ea ar fi scris o carte de 60 de pagini în care ar fi dezvăluit secretele murdare ale lui Diddy. Și recent s-a publicat pe Amazon de către unul din asistenții lui Kim această carte și este numărul 1, este bestseller pe Amazon și în această carte se vorbește cum ea a găsit videoclipuri cu Diddy care întreținea relații cu un mare pop star de 18 ani care se speculează că este Justin Bieber, bineînțeles, și alte filmulețe cu alte persoane sub 18, iar ea ar fi păstrat copii de la aceste videoclipuri să le aibă în caz că se întâmplă ceva cu ea. Bineînțeles că ea era bătută de Diddy la rândul ei și aparent aceste bătăi au început pentru că ea ar fi refuzat să folosească diferite obiecte intime pe el și de aia el ar fi fost atât de violent cu ea. Un alt lucru era că, aparent după spusele lui, ok, aveau o relație deschisă, iar Kim a noastră ar fi fost împreună cu Tupac în timp ce era împreună cu Diddy, sau bine, ar fi întreținut relații cu Tupac în timp ce era cu Diddy. Și da, deși relație deschisă, ea era împreună cu Tupac, ei au divorțat sau s-au despărțit, nu știu dacă erau căsătoriți, n-am căutat, dar practic ei s-au despărțit în momentul în care Diddy ar fi înșelat-o cu o altă femeie pe nume Sarah Chapman și în timp ce ea era gravidă cu cele 2 gemene, Sarah a noastră era gravidă cu copilul lui Diddy. Un alt lucru, toate lucrurile astea vin din partea oamenilor care au fost, nu știu, paznici sau bodyguards lui Diddy sau făceau parte din oamenii de securitate din casele lor și unul din ei a spus că în momentul în care Kim a încetat să respire, în casă se afla Corey Gamble. Corey Gamble, care este un om mare de afacere și un om foarte important în această industrie a, nu știu, a oamenilor foarte faimoși din America. Aparent el este cunoscut ca cel care repară situații. Repară situații, adică el e aparent implicat și în moartea lui Michael Jackson, Tupac și în caz că ați mai auzit de el sau ați mai văzut, el a fost la un moment dat managerul lui Justin Bieber și în ziua de astăzi este iubitul lui Kris Jenner. Da, știu, the tea is piping hot. Bineînțeles că foarte mulți din bodyguardzii lor, pasnicii lor, au spus că au văzut de foarte multe ori cum ei se băteau. La un moment dat, Kim l-ar fi atacat pe Diddy și el a ajuns să iasă în public cu mâna bandajată. L-ar fi atacat cu un desfăcător de vin. Așa se numește corkscrew. Cum se zice la corkscrew? În română, doamne, era să-mi rup toate unghiile. Tirbușon. Am zis desfăcător de vin, nu? Și da, teoria stă în felul următor, că în momentul în care Kim l-ar fi amenințat pe Diddy, care are aceste videoclipuri și va scoate această carte, el s-a decis să rezolve situația și unul din paznici a spus că în momentul în care Kim și-a dat ultima suflare, după care, știți voi, s-a dus, a venit corpul acasă, a cumpărat un sicriu cu o săptămână înainte ca ea să fi sfârșit atât de tragic. Acest sicriu era făcut din aur și era păzit 24 de
27 de paznici plătiți de Diddy ca nimeni să nu se apropie de corpul ei și să îl vadă. Pentru că aparent era plină de răni pentru că nu a murit din cauza pneumoniei. Bineînțeles că alte acuzații au ieșit la suprafață, exact ca în cazul lui Cassie, că ea ar fi fost obligată să întrețină relații intime cu alți bărbați și aparent el ar fi obligat-o să întrețină relații intime cu bărbați cu care voia să semneze, cu care voia să semneze contracte pe care voia să aducă la casa lui de discuri sau diferite alte contracte. Un alt lucru pe care îl discutam cu fata care face mie genele, ea a spus că la un moment dat a văzut o chestie cum că a obligat-o pe Kim să îi scoată tamponul lui Cassie, care era înăuntru ei, bineînțeles, și să îl lingă în fața ei, ca să o umilească. N-am înțeles-o, dacă lucrurile astea sunt adevărate, omul ăsta era un monstru. Acum, ultimul lucru, ok, promit, asta este ultimul lucru, tunelurile de sub conacele lui Diddy, care sunt 100% fake. Îmi pare rău să vă dezamăgesc. De fapt, nu-mi pare rău să vă dezamăgesc. Ok, poate există niște tuneluri, pentru că vorbim de niște case imense și pe vremuri se foloseau tuneluri ca să se acopere, știți voi, de zăpadă, de friguri, în caz că veneau războaiele și, na, este posibil să fie existat niște tuneluri. Dar oamenii mei, dacă chiar ar exista aceste tuneluri, oamenii mei au început să spună cum aceste tuneluri duc către casa lui Michael, fosta casa lui Michael Jackson și spre vila Playboy. Și aparent s-au găsit în aceste tuneluri foarte multe hăinuțe, nu haine, hăinuțe. Și da, ele au fost făcute ca el să aibă o cale de scăpare pe care știm clar că nu a folosit-o pentru că se află într-o celulă de închisoare acum, sau să își țină victimele și să le facă ce le făcea acolo în tuneluri ca să se asigure că nu au cum să scape. La unul din conaci am impresia că s-a confirmat că era un fel de tunel legat de piscină unde puteai să înnoți prin el, dar doar atât, era mai mult pentru că, na, era un feature de la casă. Și efectiv, sunt atât de multe poze, videoclipuri cu aceste porți sau aceste, nu știu, locuri care par a duce către un tunel și te uiți la casa asta, te uiți la cum arată casa asta în interior și n-a stat omul meu măcar să încerce să modifice tunelul ăla să arate cât de cât ok. Adică, na, omul meu avea milioane de dolari. Îmi ziceți mie că arăta ca și cum o pifniță din casa bunicii construită în 1800. Nu pot să cred că am ajuns la finalul acestui videoclip. Wow, nu pot să cred. Ideea este că, cu siguranță, 100% Diddy nu este singurul implicat în aceste tragedii. Sunt foarte mulți oameni care sunt ori conduși de el, sau probabil este cineva mult mai mare care l-a condus pe Diddy să facă toate lucrurile astea. Ce știm este clar că este un monstru. A făcut sute de oameni să treacă prin suferințe. Avem 120 de cazuri împotriva lui momentan. Adică ăștia sunt oameni care au avut curajul să iasă în față și curajul să aibă numele asociat cu acest monstru. Și îți trebuie foarte mult curaj să ieși în față împotriva unui astfel de om atât de puternic în această societate de rahat. Scuzați-mă, dar dacă ai bani poți să scapi basma curată cu atât de multe lucruri, cu atât de multe crime și lucrurile astea au fost dovedite în majoritatea cazurilor despre care am vorbit pe acest canal. Țin să vă repet că toate aceste conspirații, toate aceste nume vedete sunt luate de pe internet, sunt valabile pentru absolut toată lumea, nu sunt inventate de mine, sunt probabil inventate de alți oameni, dar sunt niște teorii, niște conspirații, țin să vă repet. Nu vreau să credeți tot ceea ce am zis eu aici, eu vreau doar să vă duc la cunoștință tot ceea ce am găsit. Și pentru că, în primul rând, mie mi se pare că n-am găsit un videoclip, n-aveți idee cât am stat să caut, un videoclip nu am găsit cu cineva care să vorbească despre toate aceste teorii, toate aceste conspirații, despre toți oamenii ăștia care sunt implicați și bineînțeles că sunt mult mai multe teorii decât atât, sunt mult mai mulți oameni implicați. Am impresia că Leonardo DiCaprio, Paris Hilton, Mariah Carey, Oprah, Megan Fox, adică toți oamenii ăștia au fost pe listele lui de petreceri și toți oamenii ăștia sunt legați într-un fel sau altul prin niște teorii, prin niște investigații, chestii trestii, dar n-am vrut să vă umplu capul atât de... Am, cred că, o oră jumate de videoclip filmat, mie și groază să le editez. Dacă vi se pare că am omis vreo informație, vreo teorie, vreo conspirație, un lucru foarte important de la acest caz, nu ezitați să lăsați în comentariu, sunt conștientă că am lăsat foarte multe informații deoparte și n-am vrut să vorbesc atât de mult despre viața lui din copilărie sau pentru că e totul legat de bani, e totul legat de mamă, vezi, vai, doamne, eu am făcut și am tras și mai că s-a fost model sau actriță sau, în fine, America, Hollywood, Bollywood din India, nu? Atât a fost acest ca... Wow! Vreau să-i mulțumesc în primul... țin invers. Vreau să-i mulțumesc în primul rând lui Beyoncé. Te rog frumos. Nu, e amuzant, dar nu e. Gândiți-vă dacă chestia asta e reală. Efectiv, oamenii mei chiar îi mulțumesc lui Beyoncé ca să nu fie omorâți. Doamne ferește de așa ceva. Ăsta este un premiu de pe vremea din 2018. Ăsta a fost anul în care a murit Kim Porter.
Ok. Din nou vreau să vă mulțumesc că sunteți aici. Nu vine să cred. Vreau să fac un special thanks pentru voi toți. Dacă nu ești subscriber, nu-ți mulțumesc. Bine, glumesc. Vreau să vă mulțumesc din suflet că am ajuns la 2 ani de YouTube. Am ajuns la 2 ani de YouTube. Am ajuns în punctul ăsta. Am ajuns atât de departe și nu vine să cred. Nu aveți idee. Nu aveți idee cât vă mulțumesc din suflet. Ăsta a fost cadoul meu pentru voi. La modul cel mai serios, nu am vrut să-l fac. Nu am vrut să-l fac. Am stat 3 zile să fac research. 3 zile în care efectiv mă doare capul. Nu știu dacă ați observat, mi-am schimbat și ochelarii astăzi și am alte dioptrii și mă doare capul, mă simt de parcă sunt beată, văd în, nu știu, 7D și e teribil ceea ce se întâmplă, dar am ajuns să fac acest videoclip. Sunt foarte mândră de mine, sunt foarte mândră de voi, mulțumesc din suflet că ați stat aici până la final. Nu uitați să lăsați un comentariu, vreau să știu care este părerea voastră la adresa acestui caz, la adresa acestor conspirații. Este primul caz de genul pe care îl fac, în care vorbesc despre atât de multe teorii și atât de multe lucruri care cel mai probabil sunt false. Nu uitați că îmi găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt content YouTube care se numește Mia și Ceci. În curând o să mergem să vizităm un muzeu de criminal în serie. Am impresia că acolo au ochelarii lui Jeffrey Dahmer, topoarele lui Leonarda Cianciulli și abia aștept să merg și o să facem un vlog despre tot ceea ce găsim acolo și o să postăm pe celălalt canal al nostru. Nu uitați că puteți vă alătura și membrilor acestui canal, acolo postez videoclipurile în avans și aveți și diferite story time-uri din viața mea personală. Eu am fost Ceci, ăsta a fost cazul P. Diddy. Mulțumesc Beyoncé din nou, iar până trauma viitoare, stay safe. Mulțumesc, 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 wow. Wow, nu. Vreau să vă zic că aș fi folosit butonul meu de YouTube, dar l-am trimis deja în România pentru că ne mutăm în România și asta a fost singura mea opțiune.